vrei. Rap me on the drap. Bă, m-am amuză foarte mult un cuvânt în engleză. Care? Cuvântul este literally. Literally. Poți să dai pe englezesc cu literally, știi? Sau poți să încerci să rulezi ca americanii. Bine, americanii spun că noi rulăm răurile. Am luat doar să nu mă piau ăla. Eu îl țin. Vezi că trebuie 10 metri. Oh. Bravo. Străzile, toată lumea era pe Puisi Mafia. Aici l-am văzut. Ăla-i dă lui... de la... What? Bravo. M-a văzut ăla. Ce bulan a dat la A cap. venit. Am rămas fără glanțe. Vezi că scopul tău acum e să pui mâna pe oameni să-l omori pe omul de la 10 metri. Opa. Marș, nu uite tot. Îmi trecem în stradă. Ok. Ok, prietenul. Mergeam sus. Nu mai am first stage. Ia-l păstă, ia-l păstă. Ah, shit. Bravo. Aici. Mamă, ce-i dă lor. Oho! Cu ultimul glonț. Hai încoace la ăia. Opa, vezi că vin? Bravo. Îi dau frag. Nu, îi dau molotov. Hai. Nu știu prietenul sunt unde Dau merge. și un frag. Dau și un stun. Nu te uita, nu te uita. E în dreapta undeva. Și ăsta din smoke înseamnă că nu mai e aici. Bravo. La pin. Mai dau un frag. Ce prost l-am dat. Era afară. Da, după zi de aici. Gata, e. Dă-i cu și mai mult shift dacă poți. E sub scară. Sub care Sunt doi, unul e sub scară, jos la noi la în apartament? Da. Bravo. Vine cineva. A pus unul C4. Fix aici a pus C4. Poate avem timp. Da, nu știu unde să ne ducem, trebuie să ne ducem în cealaltă Afară, parte. afară, pe ieșirea principală. Dă-i, du-te. Du-te. Bă, du-te, drept. Eu sunt în colț. Hai să vii să-ți iei kill de la ăștia. E aici ăla. Fix unde, la intrare. Lutează. A ieșit?
că ce pula. Uite, aici sus. Ok, și eu la fel dau flash. Păi da, flash. Ei au dat. Vezi că vine? Bravo. Ei. Păi da, nu știm unde sunt. Uite, l-am văzut. Acolo. Ok, da, tot am heal. Oh, shit. Bravo. Sunt mai mulți, bă! Bun. Perfect, ai luat ăla. A, se întorsese, că făcuse stânga când l-am văzut și l-am luat pe ăsta la alt. Văzut. Uite, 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 dă-te, dă-te. Mamă, ce le-ai rupt ăla. Mai unul în spatele lui. Ok. Îl văd. Ok. Văd aici, dădea. Acum dacă vrei ieșim cu niște smoke-uri, după smoke-urile mele. Dă-i, dă-i, dă-i. Ok, am dat și lui ăla, aș dă heal și ăla. Hai. Am și BZ. Am și eu. În casa asta cred că sunt băieții. Ai dat tu flash? Nu. Am două buzeuri, le bag. Pune pin la un geam. Vezi că dau dublu buză. Dau frag. Aici. Să nu fie la parter. Am dat, oh, i-am dat lui ăla. Aici i-am dat. E la parter, am intrat în casă. A ieșit aici. Are smoke. Bravo. Smoke. What? Eu de ce n-am murit? Murise ăla. Murise ăla la altul, bă, de-aia, scuze. O să trag pe ei. Am luat eu mașina asta. E prin zona ăla. Hai. Oh. Recomandarea mea e să ajungem undeva aici. Dar nu știu acum. Nu e bazată pe știință multă. Deci ăsta trebuie să pun și eu pain-urile pe butonul de la mouse. Da, e mult mai... Poți să fii foarte atent. Dar încă n-am pus și... Poți să fii foarte atent dacă îți pui asta. Uite, în față sunt. O să ne lovim cu ei. Au luat. Cred că e luat acolo, niște. mergem. Cred că e luat aici. Ai grijă că nu crește. Deci ori cucerim zona, ori... E unul în față. Da. De că trag prea mulți, dar eu și unul în față la pinul meu. Trece la casele alea. Uite, îl văd. E în smoke. Ăla s-a pus pe burtă. Hai că mă duc sus aici. Oh shit! Oh shit! Cobor. De. De aici nu prea putem să plecăm, cred.
Ba da, avem și în spate. Putem să ne uităm. O mașină bubuită, ai grijă să nu fie oameni aici. Mamă, aici stăm bine că din spate nu ne poate lua nimeni. Și vedem și ăia acolo. Da. Oh, perfect. L-am luat pe ăla. A murit echipa aia. Care era pe burtă? Uite, vine o mașină. Da. Băi, dar niciun glonț! Care a fost? Ah, nu mi-a dat tăi. Ai grijă că e fix în fața noastră cineva. Unde? Uite de aici. Oh, shit! Oh, shit! N-am smoke, n-am smoke! Of! N-avem. Bă. Nu. A fost bine până n-a mai fost. Aoleu! Unde e? Oh. Acolo e, în dreapta, aici e. E sus la stâncă. La stâncă e unul. Mi-a dat knock de la stâncă. O să facă push probabil. Du-te, dracu, au venit în același timp. Ihr Mistjuden, euch haben wir gefickt, ihr Mistjuden, ihr ekligen, ihr Mistschweine, ihr Dreckviecher, ihr. Try English, maybe. You are a Jew, I fucked your mother, I'm Adolf Hitler. Deutsche Kartoffel, shut the fuck Yeah, up. yeah. Dumb basses, ok, dumb basses. Deutsche Kartoffel, eat your potatoes, you shit. It was enough for you, my friend, enough for you. Go fucking Deutsch. Go back to the plane, go back to the plane, try again. A, nu îl place să spui Deutsche Kartoffel. Deci, eu te-am întrebat de ce te cobori la nivelul lor, nu că ce le place și ce nu le place. Pentru că te-au atacat. Adică, Ți-au zis lucruri. așa și? Se I pare need că to mă fight doare back. antebrațul un pic mai tare de la ce au zis sau ce? No.